Și hai să ne povestească o prică. Bun, deci erați prin Grand Bazar, poc, la pipărică. Așa, ne-am întâlnit, ne-am salutat. Bună, bună! Filip ne-a salutat pe amândouă și la un moment dat, nu știu cum erau ei mai în față, el probabil a salutat-o în momentul actual. În momentul acela, păi, el a luat-o după gât, nu știu ce au vorbit, după care el a venit la mine și mi-a spus că, mi-a zis Filip că sunt frumoasă sau ce frumoasă sunt astăzi sau ceva de genul. Da, eu i-am spus. Este. Mi-a zis Filip, zic, da, bravo, frumos. Da, Andreea, pentru că dacă eu eram la locul stai, pe rând, și așa înțelegem. Voiam și eu să... Nu, și tu i-ai spus bravo. Toată fața a fost da, așa. Uite, băi, Filip, i-a spus. N-am făcut niciun compliment. Stați-mă un pic. Și pupic unde era? Dar nu-i vorba de pupic. Ce pupic? A fost un braț, gen bună, bună și cam asta. Nu ne-am pupat, Andreea, există niciun... Ce pupic? N-am pupat salut, îmi prietenește de salut, așa. Poate al pupic de salut, în afară, nu știu. Am înțeles. Doamna n-am Andreea. Văzut, poate. Andreea, dar noi nu te auzim foarte bine. Doamna Andreea, a fost și poate Mircea și eu nu și Turcu cu mine. Ne-am întâlnit din întâmplare, ne-am pupat de bună. Eu cu Mircea m-am văzut de treaba mea, trebuia să cumpăr niște genți. Da, mă, n-am spus nimeni. El și-a cumpărat niște chiloți și atât a fost poate. Nici pa, nici la revedere, nimic. Nimic. La banii te-ai cumpărat din Grand Bazar? Postim? La banii tăi ai cumpărat genți din Grand Bazar? Da, să se uite Mircea de o jantă. Ha, cum scoate de mici. Nu știu dacă nu l-am dat seama. Wow! Wow! Fine. Dar nu, eu nu mint. De aici, cine nu știm unde e. Adică, doamna Andreea, m-aș fi văzut eu ca bărbat. Ce distanță era și Andreea Oprică? Postim? Ce distanță era între tine și Andreea Oprică? 3 metri. Dar nu m-am uitat în spate. Eu eram cu Mircea lângă mine și mergeam în față, n-avea nicio treabă pe cu ele. Pe Mircea l-am văzut foarte puțin. Eu mă ofti că nu e Mircea aici, de vă jur. Doamna Andreea, mă ofti că nu e Mircea aici, că Mircea nu minte. Și Andreea, eu nu în momentul în care nimic. Mi-a zis ce frumos, nu era Mircea, Mircea era urmă, la câteva metri. Dar cine minte? Eu, până la urmă, cum era greu să recunosc dacă zicea asta, nu? A, dar tu susții că nu i-ai spus așa ceva. Nu. El crede că... Da, adică... Eu nu înțeleg, frate. Andreea, da, de ce ai mințit? Haideți să vorbiți pe rând, că așa ați făcut și toată emisiunea și eu nu vă înțeleg pe niciunul. Doamna Andreea, da. La urmă n-am pupat-o, n-am ținut-o de mână, n-am făcut nimic. Dacă era să zic chestia asta, nu recunoșteam. Păi da, dar Ligia era nervoasă în momentul ăla când o chemat-o pe Oprică. Da. Că am surprins-o, era Ligi la ușă și era deja nervoasă. Oprică, vină încoace. Pentru că nu înțelegeam povestea. Și deja Ligi se enervase, deci dacă el recunoștea, papa era. Era nervoasă. Era nervoasă. Da, dacă ea avea altă atitudine, asta am zis și eu, Andreea, el probabil recunoștea, da. Dar având în vedere că ea era puțin supărată. Nu, n-avea nicio legătură. Așa cred și eu, că a fost un pur și simplu un simplu gest, un simplu compliment. Da, mă, n-a spus nimeni că a fost ceva. Nu e ceva, wow. Era cunoștea. Știam dacă pentru era, dar acum n-a fost. Dar e ceva normal, în primul rând, ei doi nu sunt împreună. Aia zic că dacă era să fie așa, era greu să recunosc. Dar pe Livian l-a auzit cineva, astăzi în toată discuția. Pe Livian l-a auzit cineva, mă întreb și eu. Livian, mai repetă-te, poate a cincea oară cineva din casa asta o să te audă. Nu, eu am zis în condițiile în care, bă, purtat Filip cu ea conversația acum că... Tu nu-mi place de ela, nu știu ce cu ela, nu-s curios de ela. Păi a fost pe materialul sâmbătă tale. Și duminică, dacă într-adevăr i-ar fi zis chestia asta, e normal să se simtă Ligii nervoasă. Da? Eu nu știu dacă au zis-o sau nu, că eu n-am fost acolo. Okay. Numai zic acum, în ideea în care... A zis-o și a fost și pe material. Că ce? Că tu ai zis cumva că ție nu-ți place. Că tu i-ai zis la Ligii că nu-ți place de ela. Da, nu-mi place de ela. Și am zis că... Și am zis în gală chestia asta că nu-mi place de ela. Am susținut și eu, doamna Andreea, e perfect normal să facă compliment, că n-are relație, dar în condițiile în care i-ar fi zis chestia asta, e normal ca Ligii să se simtă un pic deranjată. Dar mi se pare normal să se simte deranjată după ce ai ieșit cu ea în club. Da, nu știm încă dacă e adevărat. Pe o altă fată a doua zi. Mariana, tu când l-ai văzut pe Filip că... Stai cum mai este, că îi fug ochii când după el, când după Ligii? M-am enervat foarte tare pe el și mi-am reamintit toate scenariile și mi-am amintit de chestia aia când a discutat cu Ela, hai să fim iubiți, ce-am auzit și eu. Și da, i-ai zis. Și el a zis că da, la mine nu merge așa ușor. Da, da, era până când am zis eu asta?
Ai zis, okay, haideți să nu... Săptămâna înainte să întâlnim. Da, va contează, Mariana. Nu avem nicio treabă, vorbeam așa. Da, măi, dar... Dat atenție. Dar intrăm în detalii care n-au importanță. Un pic, au. Nu contează nici. Jador n-a fost în casă. Adică, dacă Jador n-a fost, eu am schimbat bărbații sau ce. Adică, nu înseamnă dacă Ela nu a vrut să-l asculte că Jador era în spate, trebuia hop Ligi. Au făcut exact cum Ardelean. Vreau să dau o țucă lui Jador, vine Iancu. Iancu! Dar parcă ai vrut să-l... Păi că Iancu i-a plăcut mai mult. Ai, lasă-mă, te rog frumos. Da, Iancu i-a plăcut cu mai Jador mult. Cu Jador așa vrăjeală că Andra îi zicea. Hai. Vreau cum să Filip, fac acum cât timp... Nu, Ela, acum cât timp ți-a propus Filip această relație? A, dar nu, era aici în emisiune. Știu. Înainte de gală. Nu vorbeam. Nu știu. Exact o săptămână în urmă. Da. Înainte de gală. Cred că ieri s-a dat pe post episodul. O săptămână. Deci eram aici, dar în glumă, cred că a zis. Da, dar ne-am vorbit în glumă. Care glumă? Am zis, o văzut cu mine Jador și am vrut mai repede să te ia. Glumă? În glumă a fost? Nu în glumă. Andra, eu vorbeam cu ea, gen, și vedea că nu... Nu. Și eu cum vorbeam cu ea, era atentă la altundeva, oricum. Gen... Dar nu i-am zis nimic pe bune să vreau să fac relație cu ea. Am și zis că... Da, eu am zis că se crede superior. Nu zic că e ceva, dar nu-i te par o de femeie. Și la merge așa ușor. Dar mi-ai dorit să stau. Și am, nu, cum a spus, nu vrea ea relații temporare, vrea ceva serios. Și o să gândesc că mine cu cap că o mai pățin niște chestii în emisiune pe afară și de aia și o să măsoare de 100, o să gândesc că de 100 de ori și odată o să taie. Și mi-a plăcut că era superior, că Mariana e ca gen Ionuț în casă. Stai un pic, nu e așa. Și m-am enervat, ce am analizat tot și i-am zis. Și uite că s-a adeverit ce am zis. Ligi, tu pe cine crezi? Pe Ela sau pe... Nu știu, vă spun foarte sincer, eu nu cred pe nimeni. Foarte bine. În ea nu am încredere, nu mi-este prietena, aș minți și eu nu sunt adepta minciunilor. Iar pe Filip nu-l cunosc de foarte mult timp ca să am încredere în cuvântul lui. Foarte bună judecată, Ligi, bravo. Andreea Pirui, tu pe cine crezi? Hai spune, Andreea, hai spune! Tăcerea ta ne dacă spune tot. Dacă stăm să calculăm, da. Nu știu. Adică, păi fii sinceră, mi-ești prietenă. Bună, bun și mă gândesc că nu ar avea de ce să mintă Ela. Un om normal la cap nu are de ce să mintă. Înainte. Și dacă stau să calculez, nici el n-ar avea de ce să mintă. Că n-a zis. Sau ba, de frica... Ar mai fi o mare variantă să se răzbune pentru pupicul meu cu Jador. Ar fi o variantă. Ba, da, ar fi o variantă. Asta este varianta ta. Sau Filip să-i fie frică de reacția Ligiei. Da. Da, așa. Nu, nu am ce e undeva la mine. Eu cum am dat. Andreea, mă băga mai mult în seamă că el chiar atunci și... Nu, nici n-a fost. Ba, din contră, m-am retras cu Jador. Da, pentru că eu am observat niște chestii, nu o să le spun acum, o să le dau când ei se așteaptă mai puțin. Andreea, știi ce-i straniu? Pentru că ea a venit deodată și mi-a spus treaba asta. Deci noi n-am mai discutat nimic. Dar așa e ela. Plus că ce vorbiți, oamenii, veneau deodată și îmi zicea ceva, dar eu nu întrebam nimic. A fost situația asta între ea și Filip. De ce să se laude? Bună, așa? Și pe urmă ea a venit la mine și mi-a spus direct treaba asta. E cam straniu, cam dubios. Nu, bine, fiecare crede cum vrea. Eu acum s-a întâmplat, erai prima persoană, i-am zis și prietenii mele, adică nu e ca și cum... Jadorul e de femeie. Da, nu te-a spus. Ai fost prima persoană, eram cu tine, era normal. Îmi pare rău că ți-am zis. Da, sunt Andreea, dacă atentă. Voia să bagi rău, că putea să zică altceva. Putea să zică că a încercat să mă surte și l-a refuzat. E prea gravă. Putea să, păi, nu, dăm prima dată cu subarmă, era ceva banal. Bine, așa este, Andreea. E bine, dacă așa crede așa. Da, eu am spus partea mea, dacă vrea să mă crede bine. Era o opțiune, nu s-a bătut. Mi-este irrelevant, crede-mă, Andreea. Chiar nu mă interesează. Îmi pare rău că s-a ajuns aici. Dacă ai fi vrut să te răzbun, te-ai fi dat la el. Da, Andreea, dar nu, chiar nu sunt om răzbunător. Chiar nu. Asta este... Așa am reacționat. Nu am de ce să mă răzbun. Aia a simțit, aia a făcut. Pe moment, da, m-a durut și cam aia e. Ionuț, cum le dresezi tu pe fete? Cum intenționez să le dresezi pe fete? Nu vreau să comentez, doamna Andreea, să mi le pun iar în cap. Trează femeile că o să le dreseze. Greu. Cum, Ionuț? Cum îți propun? La soul lui Mircea, doamna Andreea. Deci ți-a lăsat Mircea moștenire? L-a lăsat la hotel să folosesc în zilele astea. Și cu cine vrei să începi? Doamne Iisuse! Cine începe să muște mai repede?
Doamne. Tu. Și cine ar putea? Merge pe jos, trebuie. Pica mai repede. Ela. Asta e. Auzi, Andreea? Da. Când zici Ela, zici că e pe arcuri. Ela. Din lipire. Adevărat? Ela, Cătălin, a stat pe hol înainte de emisiune. Ah, nu. Am auzit și eu din casă. M-am auzit de aici. Da, am stat. Da, am stat. Cum n-ați stat dacă v-am auzit? O căutam pe Roxana. V-am și văzut, Andreea. V-am găsit pe voi. Era Mariana acolo și făcea machiajul și a zis să stăm lângă ea, să nu stea singură. Înainte de asta. Da, era Mariana ajuns Cătălin, după au venit la mine, dar i-am filmat că ați fost singuri departe de mine. Dar ce mi-ai spus? Că ea este îndrăgostită? Da, tot face gesturile alea. I, a, o, sărea ca canguru. I-am spus lui Cătălin că e un canguru și ea e viitoare canguriță. Deci, sărea, doamna Andreea, așa. Australia scrie pe voi. Andreea, dacă ar fi așa ușor să mă îndrăgostesc. Da, este îmi ceva. Place compania este lui, deci chiar este un băiat educat și îmi place. Deja e un început. Da, bine, tu ai stat cu băieții de aici din casă, da, și da, în afara casei, da, și da, în casă, și n-ar trebui să aibă speranțe prea mari, depinde ce ai zis tu. Că tu așa de petrecut timpul, ai petrecut timpul cu mai mulți băieți. Speranțe prea mari pentru ce? Doamna Andreea, vreau să spun și eu ceva. Pentru Doamna Andreea, și da, ce a spus că ești puternic pentru mine. Eu zic de bine lui. Pe zi? Eu zic că... Mă auziți? Da! Cătălin o să fie doar un pansament pentru ea. Doar atât. Nimic mai mult. Tu de asta ai renunțat? E ce tare! Tu de asta ai renunțat? Pentru că de asta ai putea fi pansament? No. Doamna Andreea, acum trebuie să sar și eu să mă supăr, că-și dă el cu părerea dacă ar fi să iau lucrurile asta cum, realitate. Cum o ia el. Cum le ia el. Asta e. Cătălin are un potențial foarte mare. Să fii ocoplat de la Cătălin. Da. Parcă am venit aici la, eu la 19 Andreea, ani și el la 29. Asta este ideea și cred că trebuie să fie un bărbat care niciodată nu de altcineva. Și de ceilalți concurenți care îți dă cu părerea prea mult. Cu părerea prea mult. Te deranjează? Bă, așa sunt eu. Trebuie să fie un băiat care să mă simtă. Și ba, cu cine vreau. Care e problemă? E băiatul potrivit pentru el. La vedere, hai. Cum? Mă scuzați, n-am înțeles nimic, că mă certa Ionuț. Nici noi. Nu. Ne uitam. Mă ceartă mereu, mai aflat ne uitam cum te ceartă Ionuț. Da, mă ceartă mereu. De ce încerci Ionuț? Exact. E certărez rău. Comentează aiurea, doamna Andreea. Cu ce ce-a comentat aiurea? Păi nici eu nu știu. E venit de două zile și dă și cu părerea aiurea. Dar are dreptul din prima să spun. Te rog frumos. Dar trebuie să fie părerea. Și du-te, du-te. Ce părere să nu fie la aibă așa că vrea acasă mai întâi și apoi după să-ți permiți să-ți zici ceva de el, da? Hai, bun. La revedere. Te-am plexat pentru că nu are pentru Ela, dar n-a vrut să zică. A recunoscut în spate că a venit pentru Ela, dar n-a vrut să recunoască ca Ela să nu-și ia în cap. Cătălin m-a spus, te rog. Dar nu mi-a și răspuns la întrebare. Nu mă cum Mariana Cătălin. Detectivă. În spate, când era acolo, a zis că eu am venit de fapt pentru Ela, dar n-am vrut să-i spun că sunt și în cap. Și am zis că ai ales, a fost o decizie foarte bună, pentru că Ela iubește să se laude, că mă place, ăla. Și în sfârșit, cu care nu-mi place. Nu mă place, să-ți fie rușine. Opri că tu ți-ai făcut pedeapsa cu Ionuț? Nu mă băgați pe mine. Nu? Nu. Ce pedeapsă ai avut? Stau cu el în camera roșie. Camera roșie? Nu vreți dans? Nu. Pe camera roșie. O bătaie. Nu, fără violență. Da? A, stai, nu se poate. Camera roșie. Trebuie să respectăm pedeapsa. Da. Mâine. Da, mâine o faci. Sigur. Andreea Pirui, Marius, totul bine? Așa par. Da. Băscuța mea. Da, da. Mai rău, da. Ce? E de bine? Bine, bine. Ce-a zis? Nu știu. Okay, da. Zic da, da. Păi nu știu, v-ați tot contrazis. De ce te bagi? De ce nu mă las să vorbesc? Lasă-mă pe mine, lasă că știu eu. A, noi doi. Fiecare cu prietenul lui. Fiecare susținea prietenul. Da, e susținea prietenii. Fiecare cu prietenul lui, nu? Acum trebuie să-i punem naș, că tot ne-am certat. Eu pe Ligi, el pe Filip. Bine, da, eu nu l-am contrazis pe Filip. Îi spuneam lui, da, noi nu ne-am contrazis prietenii, dar îi spuneam lui să nu se mai bate dacă nu cunoaște situația, că o să pară fals. Bine, eu spuneam... El nu știe situația. Dar nu vorbeam de ce s-a întâmplat acolo. Eu n-am înțeles, el s-a referit la relația dintre Ela și Filip. A fost delay pe conexiune, doamna Andreea și... Aia era. Și ne-am contrazis, dar na. Tuto bene. Tu e bine. Turcu, te-ai calmat?
Dar am cam și înainte. Da? Păi să-mi bea bani. Nu vrei să știm când ești nervos. Andreea, rămâne fără cuvânt. Exprimare era mai încordată. Și ce rău îți pare. Da, e interesant. Da. Nu vrei bani și pe Instagram? Cinci bani, like o altul, nu știu ce fac altul. Îmi pare că am dat șansa asta și că am mai dat mai multe șanse, nu merita nici zero barat. Tu, Ligi, te-ai certat cu Filip? Adică cumva l-ai certat că nu trebuia să complimentezi o altă fată? Da, mie mi se pare urât să te pronunți că vrei ceva cu o fată și apoi să fugi în stânga și în dreapta să faci complimente. Nu știu, mie nu mi se pare ok. Nu toți trebuie să fie de acord cu mine. Eu nu sunt obișnuită cu astfel de oameni. Eu sunt obișnuită un om că în momentul în care zice că mă place, toată atenția lui să fie doar către mine. Pentru că nu ești obligat, nu ți se pune cuțitul la gât să spui da, vreau pe fata asta sau o plac. Așa că trebuie să o respect, să o faci să simtă o femeie apreciată și dorită, nu o femeie care o împarți cu mai multe. Eu nu caut așa ceva, îmi pare foarte rău. Și crezi că a înțeles? După față pare că a înțeles. Nu știu. Dar eu nu sunt așa, n-am de ce să mă simt. Păi eu nu pot să te cred nici pe tine, nici pe ăla. Am specificat și de ce și nu vreau să intru din nou în subiectul acesta, dar nu știu. Rămâne să mă gândesc și să văd ce să fac. Nu, mie nu-mi place să fiu a doua variantă. Eu știu ce pot să ofer într-o relație, știu ce sunt și o a doua variantă eu nu o să fiu niciodată. De dacă ai fost prima? I know, dar la cum se întâmplă lucrurile pe aici, tind să cred că... Nu, știți de ce m-a afectat așa tare? Pentru că el îi spunea Andrei niște chestii de mine, mă refer la Andreea Pirui, și părea foarte interesat, iar în momentul de față denota altceva. Și atunci sunt ușor dezamăgită, chiar sunt. Și cum i-am spus și lui, dacă lucrurile, eu așa sunt obișnuită, dacă lucrurile încep prost, se vor termina prost. Iar mie nu trebuie așa ceva. Mie îmi trebuie o relație normală. Punct. Nu cu povești, cu înșelări, cu minciuni. Alea mi se par de nivelul liceului și cam atât. Da. Aia e. Dragi telespectatori, nu vedem imaginea din club nici astăzi. Dar de ce? L-am zis până în gală. Sper să le vedem. Da, sper să le vedem până în gală. La favoriți, gen? Ne țineți așa de pe o zicantă. Nu de alta, dar avem de... avem de aflat anumite amănunte. Cine cum cât a stat, cine unde s-a dus apoi, cine s-a mai văzut a doua zi. Cine... Dar nu las sigur că a fost cu una. Dar cu cine? Pe cine a putut să amăgească? Cine cu cine s-a dus la plimbare, romantică, cine a primit flori, de-astea. Amănunte, care poate chiar contează, nu? Care poate o să... Eu știu cine a primit flori. Trăgească puzzle-ul. Eu așa zic. Doamne Andreea, eu știu cine a primit flori deja. Bine, ne vedem mâine, cele 8 ore s-au încheiat. Pentru cine ai venit? Am zis că pentru Filip am venit. Atunci stai cu Filip. Ok. Deja ești gelos? Eu, da. Noi ne-am văzut în țară, asta e problema. Înțelegi, eu de Revelion, eu am fost cu el, eu am fost la el acasă de Revelion. Vrei să zici că ai avut o relație la bune cu el, nu? Da, eu am avut, adică noi aveam o relație, da. N-ai nicio șansă, ești out. Out din viața mea, eu n-accept așa ceva. Tu ești acum supărată că nu te mai vrea Filip. Mie nu mai are nimeni ce să-mi explice. Am înțeles foarte clar ce fata asta a avut de spus și foarte simplu, dar nu, eu nu fug după bărbați, frate, eu n-am ajuns chiar așa de rău încât să fug eu după atenția bărbaților. Mi-a părut foarte unul de golul meu ca să înțelegi unele chestii. Hai, să nu vorbim de orgolul meu. Maturitatea dintre noi doi, că cred că... Cam gândilați, eu parcă am 28 de ani și tu 20. Tu ai greșit, trebuie să-ți asum. Lasă! Da, mama, când a văzut televizor, ce ai zis? Ce ai zis, mama, și tata, când mi-a zis tu? Roxana, du-te cu teatrul ăsta de aici la altcineva. Nu am mai dat un vrăjeală. Jador, tu mi-ai spus mie despre Ligi ceva. Și știi la ce mă refer, așa că las-o baltă. Știi ce mi-ai zis de ea? Tu nu vorbi nimic din ce am vorbit. Club.
Mi-ai spus că tu chiar o plăci pe Ligi. Mi-ai zis sau nu mi-ai zis? Da. Ligi, ce vreau eu să reiese din treaba asta? Eu chiar mi-a fost drag de tine. Și acum nu mai vrei să recunoști. Ești un neasumat. Eu sunt ofticat că te pupa cu asta. Diana, de ce n-ai spus adevărul încă de la început? În legătură cu domnul Filip. Ai avut o relație cu Diana? N-a fost o relație. Dar ce a fost? Am ieșit și am stat împreună. N-a fost o relație, relație. N-am acus am relație. Ești total dezamăgită sau nu am auzit bine? Dezamăgită. De ce? Pentru că am înțeles că aseară i-a scris din nou fetei. Am să-i dau niște sfaturi ca să aibă grijă aici cu cine vorbește și cu cine e prieten. Că aici tot lumea e șat. Eu dau un mesaj cu ce faci și tu ai de asta de față și cu mine. Lasă-o naiba de treabă. Te dai sfânt așa și tu ai glume cu el de față cu mine. Păi ai demonstrat că ești o femeie care imediat îți duce în altă parte, nu? Măi, băiatul, ai dat asta cu o fată, n-o să joc cu un băiat. Îmi pare rău că mi-am pierdut timpul cu tine și mi-am irosit 6 luni sau cât a fost cu o femeie care nu merita nici o săptămână, nu trebuia să stau cu tine.